am venit la om așa greu, mă, chiar e până la... Comand greu? He. Am zis eu, poate mult mai puțin, nu? No, a cui ala? A cui ala? A cui? Hai că mai zicem că m-o acasă. Măi, tăta ei! Va vezi. Lasă că când aș eu cu el bătrânul, am eu și... Păi azi e atât. Nu prinde poză. Ce? Nu prinde poză. Mă dai de acolo. Hai, coach. Aoleu! Da. Am crezut că tot mie să încoace să te filmezi. Hai să... Așa? Să-mi bate lumina acolo și nu să te... Am înțeles că electricity ziu. Ia să fac pariu cu el că te... Hai, o să țină de el tu. 150 de monede de după ce îl tai. Stai, eu nu te vrea ție după el. E, cumva, ne. Și grosă. Poate m-a încercat și de... Știu, zica și băgau plântă pe cap. Cucu! Jumătate. Aproape o jumătate. Da. Poate că nu, dar 120 să fie de jumătate. Eu stăteam, cred că eu am zis că tu zici